Noi, invitatul nostru de astăzi este comisar șef de penitenciare Ioana Mihaela Morar, director Direcția de Reintegrare Socială din cadrul ANP. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Aș vrea să începem cu un subiect care e foarte mult dezbătut în aceste zile, proiectele de ordonanță de urgență privind grațierea și modificările codului penal. Un subiect dezbătut atât în stradă, cât și în dezbateri publice, cât și la nivel înalt. Sunt eficiente aceste proiecte, ținând cont de ceea ce spunea Ministrul Justiției, că aceste proiecte vizează supraaglomerarea penitenciarelor și numărul insuficient de gardieni raportat la deținuți? Din punct de vedere instituțional și din punctul de vedere al responsabilităților sale, Administrația Națională a Penitenciarelor aplică strategia Guvernului privind executarea pedepselor și măsurilor privative de libertate. În consecință, noi suntem cei care punem în aplicare aceste măsuri sau pachete legislative, însă nu suntem abilitați, nu avem competența de a ne pronunța asupra faptelor care pot fi luate în considerare pentru astfel de proiecte. Desigur, suntem interesați de măsuri legale, de demersuri legale care pot facilita reducerea supraaglomerării și facilitarea procesului de reinserție a persoanelor custodiate, însă nu am să mă pronunț vis-a-vis de aceste două proiecte de ordonanță. Sunt supraaglomerate închisorile? Da, la momentul actual, situația arată faptul că avem un deficit de 8.500 locuri de cazare, raportându-mă, desigur, în precizarea acestor date la standardul de 4 metri pătrați per deținut. Cele mai suprapopulate penitenciare sunt penitenciarul Satu Mare, cu un grad de supraaglomerare de aproximativ 200%. În același registru se încadrează penitenciarul Târgu Mureș, de asemenea penitenciarul Ploiești, penitenciarul Galați și penitenciarul Miercurea Ciuc, aproximativ același procent. Din punctul de vedere al supraaglomerării, putem menționa faptul că situația este mai favorabilă în ceea ce privește penitenciarele Spital, desigur, și centrul de detenție Craiova. Potrivit datelor statistice, 19 din cele 44 de penitenciare din România sunt supraaglomerate, dar fenomenul este în scădere. De ce? Cum s-a ajuns ca fenomenul să fie în scădere? Din fericire este în scădere, pe de o parte, ca o consecință pozitivă a pachetului legislativ care a intrat în vigoare cu data de 1 februarie 2014, existând de asemenea și măsuri neprivative de libertate. Pe de altă parte, au fost preocupări din partea Administrației Naționale a Penitenciarelor vis-a-vis de crearea de noi locuri de detenție și modernizarea celor existente. Și nu în ultimul rând, considerăm că există și o contribuție din punctul de vedere al programelor și activităților din sfera sau din domeniul reintegrării sociale, întrucât, cel puțin datele referitoare la ponderea recidiviștilor în populația carcerală generală ne arată o reducere progresivă de la nivelul anului 2009 până în prezent. În cazul în care cele două proiecte de ordonanță de urgență vor fi aprobate, câți deținuți ar urma să fie grațiați și dacă cifra respectivă se va simți oarecum în ceea ce privește supraaglomerarea închisorilor? Desigur, în momentul în care aceste proiecte sau, în fine, va exista un cadru legislativ pe care va trebui să-l aplicăm, vom depune toate eforturile pentru a ne asigura că este asigurată o analiză individuală a fiecăruia dintre cazurile eligibile și, cel puțin, experiența ultimelor grațieri, mă refer la coordonatele anului 2003, ne-au indicat faptul că o bună strategie ar fi aceea de a exista o comisie la nivelul fiecărui penitenciar care să analizeze cu maximum de responsabilitate îndeplinirea condițiilor cumulative. Cifra vehiculată este de 2000-2500 de persoane. Se va simți această cifră în penitenciarele supraaglomerate?
Reiterez mesajul anterior și anume că din punct de vedere instituțional la acest moment nu mă pot pronunța pentru că ceea ce este important este să punem în aplicare ceea ce este promovat. La acest moment vorbim despre proiecte, nici de cum despre legislație în privința căreia avem în mod clar responsabilitatea punerii în aplicare. Însă, desigur, Administrația Națională a Penitenciarelor a pregătit date statistice pentru a prezenta situația reală din sistemul penitenciar, nu doar către Ministerul Justiției, ci în general către opinia publică. Și o estimare care a fost făcută publică de către Administrația Națională a Penitenciarelor vis-a-vis de cei eligibili din punctul de vedere al acestui proiect ar situa cifra la aproximativ 4.000. Cine sunt cei eligibili? Pe proiectul de ordonanță de urgență sunt categoriile menționate în cadrul proiectului aflat în dezbatere, însă toate la momentul potrivit. Atunci când vorbim despre penitenciare supraaglomerate, ne întrebăm cum sunt condițiile de acolo. Știm și de procesele de la CEDO, sunt justificate. Cum sunt condițiile pentru deținuți, în primul rând? Nu este un element de noutate că sistemul penitenciar a avut de-a lungul timpului fie subfinanțare, fie insuficientă investiție în dezvoltarea infrastructurii, așa încât problemele cu care ne confruntăm sunt probleme cumulate în timp. Desigur, din punct de vedere administrativ, sunt eforturi pe zona de dezvoltare a infrastructurii și de manageriere a situației și asistenței celor aflați în custodie, în așa fel încât pedeapsa să fie una care să-și atingă scopul pentru care a fost prevăzută. Sigur, jurisprudența CEDO, pentru a încerca să răspund întrebării dumneavoastră, jurisprudența CEDO menționează spațiul de 4 metri pătrați per deținut, ceea ce, raportat la supraaglomerarea pe care o prezintă sistemul, este dificil de asigurat. În același timp însă încercăm să compensăm prin faptul că există posibilitatea petrecerii timpului în afara camerei de deținere pentru deținuți, nu doar în cadrul activităților recreaționale, ci și în cadrul programelor de tipul instruire școlară, formare profesională sau a programelor de asistență educațională, psihologică și generală per ansamblu. Și, desigur, contează foarte mult acest fapt că există posibilitatea implicării în activități în afara camerei de deținere. În ceea ce privește jurisprudența CEDO, vorbim despre amenzi sau despre despăgubiri acordate deținuților care au câștigat procesele? Există la momentul actual, cel puțin raportat la o statistică din 2011 până în prezent, 510 condamnări ale statului român, care se ridică la valoarea de aproximativ 3 milioane euro și 10.000 de franci. Iar acești bani urmează a fi plătiți de? Statul român. Sunt despăgubiri pentru deținuții care au câștigat aceste procese. Am vorbit despre condițiile din penitenciarele din România. Cum sunt condițiile pentru angajați, pentru cei care asigură securitatea în penitenciare? Inevitabil, condițiile de detenție își pun amprenta și asupra climatului în care colegii din sistem își desfășoară activitatea. În plus, față de un deficit semnificativ de personal, care s-ar încadra la aproximativ 2600 de posturi vacante. Desigur că și condițiile propriu-zise în care colegii își desfășoară activitatea influențează eficiența, randamentul și, în mod logic, conduc la supra-solicitarea acestora. La nivelul anului 2016 s-a înregistrat un număr foarte mare de ieșiri din sistem, în mod special prin pensionare. Ar fi vorba de aproximativ 1900 de astfel de persoane care au ieșit din sistem. Iar la capitolul intrări, respectiv angajări sau repartizări de la nivelul instituțiilor de învățământ care pregătesc personal pentru penitenciare, fie că vorbim de corpul agenților sau de corpul ofițerilor, intrările în sistem ar fi doar undeva la aproximativ 1400, ceea ce face ca acest deficit să persiste, sperând însă că proiectul de
de buget va fi unul care să permită continuarea încadrărilor din sursă externă și ca atare organizarea concursurilor. La capitolul condiții de muncă, din partea specialiștilor pe zona economico-administrativă sunt pregătite câteva date. La nivelul anului 2015, suma alocată a fost de 1.780.990 lei. La nivelul anului 2016, suma alocată 5.376.549 lei. Desigur, este vorba nu doar de spații care au fost renovate și de reparații care au fost realizate, ci și de achiziționarea de obiecte de inventar, de tipul aparate de aer condiționat, birouri, scaune, alte tipuri de echipamente de sonorizare, mobilier în general. Cu toate acestea, Administrația Națională a Penitenciarelor a avut la dispoziție anul trecut peste 130 de milioane de lei și nu i-a cheltuit nici pentru angajări și nici pentru investiții, modernizări, reabilitări în închisori. De ce? Faceți referire, înțeleg, la suma returnată? Da. Sunt mai mulți factori care au contribuit la această situație. Este adevărat, la titlul 1 cheltuieli personal, execuția bugetară a fost doar de aproximativ 88%. La titlul 2 bunuri și servicii, execuția a fost de 91%. Iar la titlul 13, referindu-mă aici la capital, a fost doar o execuție de 60%. Sigur că, pe de o parte, a contribuit factorul ieșirilor din sistem, pentru că a fost un număr mare de personal care s-a pensionat și intrările în sistem, angajările nu au fost în același număr, întrucât etapele de concurs, desigur, presupun mai mulți pași până la încadrarea efectivă a posturilor. Au fost, de asemenea, și modificări legislative, inclusiv din punctul de vedere al achizițiilor publice. De asemenea, ne-am confruntat cu un deficit semnificativ de personal pe zona specialiștilor în logistică și economico-financiar, să spunem, în general. De asemenea, studiile de prefezabilitate pentru penitenciarul Berceni și pentru Caracal au fost avizate cu întârziere și, desigur, factorii care au contribuit la această situație pot continua. Această sumă ce a fost returnată nu putea să fie reinvestită în alte tronsoane? Nu, pentru că din punctul de vedere al titlurilor, acestea sunt titluri diferite. Bugetul pe 2017? Este un proiect pregătit cu multă grijă și responsabilitate de către toți factorii implicați în acest proces. Proiectul de buget pentru anul 2017 a fost, desigur, înaintat Ministerului Justiției și vom vedea care va fi forma finală aprobată a acestuia. În linii mari este un buget mai mare, un buget mai mic, un buget la fel ca anul trecut? Nu mă pot pronunța întrucât acest proiect, după cum spuneam, nu este încă aprobat, pe de o parte. Pe de altă parte, nu sunt specialistă pe zona economico-financiară, însă, cu siguranță, aceste date le veți regăsi pe site-ul Administrației Naționale a Penitenciarelor, întrucât sunt informații de interes public și ne asigurăm în fiecare an că toate aceste cifre sunt disponibile opiniei publice și altor factori interesați. Ținând cont de rata recidivei, aproximativ 44%, cei eliberați condiționat, e mai probabil că se vor întoarce sau că nu se vor întoarce în închisoare? Ați adus discuția într-un punct de mare interes pentru Administrația Națională a Penitenciarelor. În anul 2010 a fost inițiat un proiect generos de colaborare interinstituțională care să sprijine acest proces de pregătire pentru liberare, respectiv de facilitare, de accelerare a reintegrării socioprofesionale a celor care execută pedepse privative de libertate. Iar în anul 2015 acest proiect a fost aprobat prin hotărâre de guvern. Este vorba de hotărârea Guvernului 389/2016, prin care mai multe instituții responsabile creează un mecanism
interinstituțional articulat la nivel național, prin care să se asigure nu doar asistența acestor beneficiari cât timp sunt în detenție, ci și referirea lor către cei care pot asigura asistență în perioada post-detenție, în așa fel încât să ne asigurăm că ceea ce se investește din punctul de vedere al transmiterii de cunoștințe, dezvoltării de deprinderi pentru reintegrare în câmpul muncii și nu numai, tot ceea ce se investește în deținuți din punctul de vedere al pregătirii acestora educaționale, psihologice și sociale, va avea și efecte mult mai vizibile din punctul de vedere al misiunii instituției penitenciare după liberare. Desigur, din punctul de vedere al acestei hotărâri de guvern a existat și o estimare a impactului pe care strategia îl va crea de către experți independenți, care au apreciat că este un model similar celui care produce efecte de reducere a ratei recidivei cu 10% în Olanda, un gen de model safety houses, așa încât, plecând de la cifra pe care ați avansat-o dumneavoastră ca rata recidivei, deși aproximativ este 40%, nu doar din ponderea recidiviștilor în populația generală carcerală, ci și după cum au calculat experții independenți prin metoda benchmark. Așadar, am putea ajunge la o reducere cu 10% a ratei recidivei, de la aproximativ 40% la aproximativ 30%, în acest interval de referință de 5 ani de aplicare a strategiei, desigur, prin concursul sau prin contribuția tuturor instituțiilor implicate, fiind vorba de asemenea și de Ministerul Afacerilor Interne, fiind vorba de asemenea de Ministerul Muncii, Ministerul Educației, Ministerul Sănătății, Direcția Națională de Probațiune și Administrația Națională a Penitenciarelor. Deținuții pe care îi includem în acest procentaj de 40% aproximativ în ceea ce privește rata recidivei au trecut prin programe de reinserție? Da. Legislația prevede ca fiecare persoană aflată în custodia sistemului penitenciar să fie evaluată educațional, psihologic și social și în funcție de aceste nevoi sau riscuri ce sunt identificate consecutiv evaluării, este imperios necesar să se stabilească un plan de intervenție care va fi urmat pe toată durata executării pedepsei privative de libertate, desigur în funcție de nevoi și riscuri pe care le prezintă fiecare dintre deținuți. Punerea în aplicare a programelor și activităților depinde însă și de resursele pe care le avem la dispoziție din punctul de vedere al specialiștilor, pentru că actualmente la nivel de sistem sunt angajați doar 129 de psihologi, 155 de asistenți sociali și 150 de asistenți sociali și aproximativ 155 de persoane care lucrează în domeniul educației. Aceste persoane trebuie, potrivit legii, să asigure asistența pentru toți cei aproximativ 27.000 de deținuți pe care îi avem. Ceea ce este evident insuficient și așteptările instituționale firești sunt ca în perioada următoare să putem continua încadrarea specialiștilor în sistem. Raportând numărul specialiștilor la numărul deținuților, presupun că se lucrează în mod de grupă, colectiv, nu individual. Sunt demersuri diferite, deopotrivă individuale și de grup. De regulă, evaluarea și consilierea sunt individuale și programele de intervenție sunt de grup, depinzând de asemenea de tipul regimului de executare a pedepsei. Nu sunt prea puțini specialiști care să întocmească un plan individual personalizat pentru fiecare deținut în parte? Sigur că problema nu este doar în a întocmi acest plan, ci și în a-l duce la bun sfârșit și în a asigura implicarea tuturor deținuților în programe și activități adaptate nevoilor acestora. Așa încât, da, un plus de specialiști în sistem ar fi binevenit. Și, desigur, nu doar specialiștii din sistem sunt cei care asigură implicarea deținuților în activități, ci și colaboratorii de la nivel de comunitate, chiar din partea mediului universitar, din partea ONG-urilor cu care colaborăm. Existând la momentul actual aproximativ 80 de protocoale de colaborare în vigoare, care operează la nivel național. În felul acesta am reușit să compensăm cel puțin parțial deficitul de personal în această zonă a reintegrării sociale. Ce înseamnă un program de reinserție a deținuților? Ce li se oferă?
Programele de grup pot fi un exemplu ca și succesiune de etape pe care trebuie să le parcurgă un beneficiar sau mai mulți beneficiari în cadrul unui program. Există minimum 12 ședințe de grup care trebuie parcurse atunci când vorbim de programele educaționale sau de programele de intervenție generală, iar la capitolul intervenții specifice, care presupun un efort mai mare pe zona asistenței psihologice, numărul acestor ședințe stabilit ca și minimum este de 24. Sunt ajutați cumva să se reintegreze și pe piața muncii? Da, sunt programe pe care le dezvoltăm în colaborare cu Agenția Națională de Ocupare a Forței de Muncă și cu agențiile județene, desigur, la nivel local. În plus, față de programele de formare profesională, cunoscute ca și cursuri de calificare, sunt organizate anual și burse ale locurilor de muncă, la care participăm cu deținuți care sunt eligibili pentru ocuparea unui loc de muncă, în așa fel încât să facilităm contactul acestora cu angajatorii și tranziția către perioada în libertate să fie una mai lină din acest punct de vedere. Și totuși există o rată a recidivei. Considerați că este mare față de alte state europene? Este aproximativ 40% în foarte multe dintre statele europene. Statele nordice sunt cele care au procent al ratei recidivei sub 40%, ajungând chiar sub 30%. Sunt practic un etalon din acest punct de vedere. Însă, în egală măsură, trebuie menționat faptul că alocă suficiente fonduri pentru tot ceea ce înseamnă muncă de prevenție pe de o parte și muncă de asistență în sistemul penitenciar și prin grija responsabililor din zona asistenței post-detenție, pe de o parte, și pe de altă parte, de exemplu în Norvegia, există o carte albă semnată între mai multe ministere care acționează în beneficiul reintegrării sociale a deținuților. Cu plăcere spunem că este similar hotărârii de guvern 389/2015, adică un mecanism interinstituțional articulat, care să asigure acompanierea și asistența deținuților din momentul în care sunt condamnați la o pedeapsă privativă de libertate până în momentul în care sunt reintegrați. Din experiența dumneavoastră, de ce se întorc în închisori deținuții? Cu siguranță explicația este una mai amplă, care nu poate fi rezumată în câteva minute, dar important de menționat istoricul personal, social al unora dintre aceștia, anturajul nepotrivit la o anumită perioadă de vârstă mai delicată sau în care influența negativă a anturajului este puternică și, nu în ultimul rând, după executarea unei pedepse privative de libertate, vorbim de minimul necesar pentru supraviețuire, pentru subzistență, pentru că parte dintre aceștia nu mai au sprijinul familiei, nu au un mediu de suport care să le faciliteze reintegrarea, nu reușesc să identifice suficient de rapid un loc de muncă sau chiar nu reușesc deloc și atunci mai devreme sau mai târziu, din păcate, se înregistrează această recădere. Iar în ultimii ani ați constatat că sunt suficient de fonduri alocate pentru resurse materiale, umane, în ceea ce privește închisorile? Cu siguranță o misiune atât de complicată cum este cea a sistemului penitenciar, de a reuși practic acolo unde înainte familia, școala, comunitatea, societatea au eșuat. Cu siguranță o misiune atât de complicată pentru a avea rezultatele așteptate de societate necesită resurse ample, nu doar din punct de vedere financiar, cât și din punctul de vedere al resurselor ce sunt alocate. Și, desigur, exercițiul acesta al cooperării
în implementarea hotărârii de guvern 389/2015, strategia de reintegrare socială, este unul vital pentru prezent și pentru anii următori. Și ca să nu așteptăm bani doar de la bugetul de stat, putem accesa fonduri europene? Da, este cunoscut faptul că în perioada ultimilor ani au fost depuse mai multe aplicații pentru proiecte cu fonduri europene, au fost și câștigate, au fost și implementate. Aproximativ 22 de astfel de proiecte care au contribuit la facilitarea procesului de reintegrare au fost implementate de-a lungul timpului. Și nu în ultimul rând există și posibilitatea accesării mecanismului financiar norvegian, în contextul căruia au fost deja rezultate foarte bune. În concret? În concret, avem o comunitate terapeutică la Gerla, care a fost dezvoltată pe un proiect norvegian. În curând vor fi date în funcțiune, ca urmare a modernizării, pe un proiect cu finanțare norvegiană, 200 de locuri la penitenciarul Bacău. Există o abordare ecologică interesantă în Delta Dunării, la Chilia, la fel dezvoltată din punctul de vedere al accentului pus pe reintegrare socială pe un model norvegian. Și exemplele pot continua. Mulțumim foarte mult că ați fost astăzi alături de noi la emisiunea 24 de minute. Comisar șef de penitenciare Ioana Mihaela Morar, director al Direcției de Reintegrare Socială. Eu sunt Mariana Pop și vă doresc o zi frumoasă. La revedere!